of Hosea is not going to be an easy one to preach. Povestea lui Osea nu o să fie una ușoară de predicat. If it were made into a movie, most of us wouldn't be able to watch it. Dacă ar fi să facem un film despre asta, cei mai mulți dintre noi nu am fi în stare să privim la el. But I believe that God has put it there because it is a book that explains His love like no other book in the Scriptures. Dar cred că Dumnezeu a lăsat cartea aceasta pentru că această carte exprimă dragostea și prezintă dragostea lui Dumnezeu într-un mod în care nu-l vedem în altă parte. It has extreme betrayal. Vorbim aici de trădare la mod extrem. And continued love. Și dragoste în mod continuu. And so we're going to look at this book and discover what love God has for us. Și să ne uităm la această carte și să vedem modul de dragoste pe care Dumnezeu îl are pentru noi. In case you're not familiar with the book of Hosea at all, în caz că nu ești familiar deloc cu cartea Hosea, it's going to be the story of God using Hosea to picture God's relationship with Israel. Este cartea în care Dumnezeu îl folosește pe Hosea ca să arate relația și dragostea pe care Dumnezeu o are față de poporul Israel. And God had reached down and rescued the nation of Israel. Și Dumnezeu a coborât și a salvat poporul Israel. He delivered them from the hands of the Egyptians. I-a scos din mâinile egiptenilor. He led them through the wilderness. I-a condus prin pustiu. And then they decided to choose other gods. Dar apoi poporul a ales să aleagă alți Dumnezei. And they left serving the God that loved them. Și au părăsit slujirea Dumnezeului care îi iubea. God is bringing some punishment to them. Dumnezeu îi pedepsește. They've been divided into North and South Kingdom. Apoi împărăția lor se destramă între nord și sud. They've been overcome by new enemies. Încep să fie cuceriți de alți inamici. And the book of Hosea explains why God is letting that happen. Și cartea lui Hosea explică de ce Dumnezeu lasă să se întâmple lucrurile acestea cu poporul Israel. And it's not just because He's angry with them. Și nu doar pentru că Dumnezeu devenise supărat, furios pe ei. It's a plan to show them love. Este un plan prin care Dumnezeu le arată iarăși dragoste. It's a plan for their benefit. Este un plan spre binele lor. I think it will help us as we study this book. Cred că studiind această carte ne va ajuta to keep in mind that this is not only a book to be studied, să ținem în minte că aceasta nu este doar o carte pentru a fi studiată, but it's a book to be felt. Dar este o carte pentru a fi simțită. That as God is going to tell Hosea to go marry a prostitute, pentru că atunci când Dumnezeu spune lui Hosea să ducă să se căsătorească cu o prostituată, so that his marriage can become an illustration of the relationship between God and Israel. Pentru că atunci această căsătorie a lui să devină o imagine a relației dintre Dumnezeu și Israel. That when we read that, we say, "Oh, that's not very good." Când citim asta o să spunem, nu prea e bine ce a făcut. But to the mind of the average Israelite that heard that, dar către mintea israelitului mediu care aude asta, who said, "Wait, according to the law, that woman's supposed to be dead." Ar spune israelitul acesta, dar potrivit legii această femeie ar trebui să fie omorâtă. And she's unclean. Și ea este necurată. How can you be married to her? Cum ai putea tu, așa, om, să te măriți cu ea? That's not just bad for you. That's bad for the law. Nu e rău pentru tine, nu e rău doar în fața ta, e rău în fața legii noastre. And feelings of anger and bitterness, all of that would have been inside them as they read this. Și atunci, citind acestea, unii israeliti ar avea sentimente de amărăciune și chiar de furie. Or as they saw it happening. Sau văzând că se întâmplă, doar citind. And though we do want to study what's happening, I want to remind you to think about what they felt as they were going through this. Și citind lucrurile acestea, aș vrea să încercați să vă imaginați ce simțea poporul Israel citind, văzând lucrurile acestea. Now I would like you to open up your Bibles to the book of Hosea, the first chapter. Deschideți Biblia la Hosea. I do also have it on the screen for those that don't have a Bible with them. Cei care nu au o Biblie, o să o avem și pe ecran. Versetele. Go ahead and read the first 3 La verses. sfârșitul Vechiului Testament. O să citim primele 3 versete. Acesta este cuvântul Domnului spus lui Hosea, fiul lui Beeri, pe vremea lui Uzia, Iotam, Ahaz și Ezechia, regele lui Iuda, și pe vremea lui Ieroboam, fiul lui Jehoaș, regele lui Israel. Când Domnul i-a vorbit pentru prima oară lui Hosea, Domnul i-a zis astfel: du-te și ia-ți de soție o femeie desfrânată și copiii desfrânați, căci cei din țară s-au prostituat foarte mult, părăsindu-l pe Domnul. El s-a dus și l-a luat de soție pe Gomera,
fiica lui Diblaim. Ea s-a mislit și a născut un fiu. Why did God ask Hosea to do that? De ce i-a cerut Dumnezeu lui Osea să facă lucrul acesta? Because Israel was like an adulterous wife to God. Pentru că Israel era ca o femeie desfrânată în fața lui Dumnezeu atunci. And God loved his wife. Și Dumnezeu totuși își iubea soția, poporul Israel. It's not a casual love. Nu este o dragoste așa de conjunctură. His love is not indifferent or unconcerned. Dragostea lui Dumnezeu nu este indiferentă și nu este lipsită de îngrijorare. His love is not distant. Dragostea lui nu este distantă. God's love is commitment to his people. Dragostea lui Dumnezeu înseamnă angajament în fața copiilor lui. It's intense. Este o dragoste intensă. He's determined. Este determinat în dragostea lui. It's powerful and it's concentrated. Este o dragoste puternică și focalizată. And it was undeserved. Și era o dragoste nemeritată de popor. And God wants to teach this to his people Israel. Și Dumnezeu vrea să învețe despre această dragoste pe poporul său Israel. Understanding the love of Hosea makes the cross make sense. Înțelegând dragostea prin Osea, face ca crucea să aibă sens. Because the love at the cross was a love that we didn't deserve. Pentru că dragostea de la cruce a fost o dragoste pe care noi nu am meritat-o. At this point, the Jews are divided into two kingdoms. La acest moment, evreii sunt despărțiți în două regate. Israel is in the north. Poporul Israel și împărăția Israel se află în nord. And they are very rebellious. Și ei sunt foarte răzvrătiți. And worshiping foreign gods. Și se închină la Dumnezei străini. Judah is to the south. Iar Iudeea este la sud. And they are less disobedient. Și ei sunt mai puțin neascultători. And God wants Hosea now to form a covenant relationship with Gomer to picture his illustration, his relationship with Israel. Și acum Dumnezeu vrea ca Osea să aibă o formă de căsătorie convențională cu această femeie ca Dumnezeu să arate o imagine a dragostei lui cu poporul Israel. He wants this covenant between them to illustrate the covenant that he's made with Israel. Și vrea legământul dintre Osea și această femeie să ilustreze legământul pe care Dumnezeu îl are față de poporul Israel. And I did a little study on this idea of covenant. Și am făcut puțină cercetare pe această idee de legământ. We usually say, we make a covenant with each other. Spunem de obicei că facem un legământ. When you get married, you make a covenant with your spouse. Și când te căsătorești, faci un legământ cu partenerul tău. When I look at the Hebrew word that the word covenant comes from, și când mă uit la cuvântul evreiesc de unde vine cuvântul legământ, the idea behind the word is to cut. Ideea din spatele cuvântului este a tăia. They had no concept of making a covenant. Ei nu aveau un concept, vreo idee despre cum se poate face un legământ. It was cutting a covenant. Era despre a tăia legământ. And the sign of the covenant was the cutting of an animal. Și semnul unui legământ era tăierea unui animal. It was a sacrifice to God. Era un sacrificiu către Dumnezeu. Saying we are cutting this covenant between us. Spunând, noi tăiem acest legământ dintre noi. In front of God. În fața lui Dumnezeu. Guaranteeing that this will be fulfilled. Garantând că acest legământ de fapt se va împlini. Even to the point of death. Chiar până la punctul morții. That's why if anyone broke that covenant with God, they were to be put to death. De aceea oricine călca acest legământ cu Dumnezeu trebuia să fie dus la moarte. According to the Old Testament law, if you worshipped other gods, you were supposed to be put to death. Potrivit legii Vechiului Testament, dacă te închinai la alți Dumnezei, trebuia să mori. According to the Old Testament law, if you broke your covenant with your spouse, you were to be put to death. Potrivit Vechiului Testament, dacă îți călcai legământul cu soția ta sau cu partenerul sau cu soțul tău, urma să fii dus la moarte. And so the sign of cutting the covenant was cutting an animal in two as a sacrifice. Așa că semnul tăierii unui legământ era această tăiere a unui animal ca sacrificiu. And this offering to God means this commitment becomes unchangeable. Și acest semn însemna că acest legământ în fața lui Dumnezeu nu mai poate fi schimbat. If we break the covenant, we deserve death. Dacă tăiem legământul, merităm moartea. Now you might say there's a lot of death and blood around a covenant. Și ai putea spune e destul de multă moarte și sânge în jurul acestui cuvânt legământ. Is the basis of a covenant blood?
Este baza legământului sânge? Let me rephrase that. Is the basis of a covenant cruelty? Baza și baza unui legământ are legătură cu ceva crud, Because cruzime, it seems really cruel. pentru că pare destul de crud. The basis of a covenant is love. Dar pentru că despre baza unui legământ înseamnă dragoste. It doesn't sound like love. Și ceea ce am spus noi mai devreme parcă nu seamănă la dragoste. But the point is, I love you so much, I want to make this covenant. Dar ideea este, te iubesc atât de mult încât vreau să fac acest legământ. And I'm committing so much to this that if I fail it, I'd rather die. Și mă angajez atât de mult în fața acestui legământ, într-atât încât dacă rup legământul, mai degrabă aș muri. And I'm so committed to it, I will do a sign before God that if I fail this, I should die. Și îmi pun încredere în acest legământ în așa fel încât dacă îl încalc, simt că ar trebui să mor. That is the idea of covenant to God. Asta este ideea legământului cu Dumnezeu. It's based on love. Este bazată pe dragoste, Not emotional love, nu dragostea emoțională, but covenant love. dar o dragoste a legământului. Where I promise you and I would rather die than break that promise to Le you. promit că mai degrabă aș muri decât să-mi încalc acest legământ. You know, it's interesting that this whole book is about love. Interesant că această carte este de fapt despre dragoste. And the whole book is about covenant. Și toată cartea este despre legământ. And God is telling Hosea to go out and marry a prostitute. Dar Dumnezeu îi spune lui Hosea să se ducă și să se căsătorească cu o prostituată. And in the end of the story, by the end of the story, she will leave him and he will have to go and get her. Și până la finalul poveștii, ea îl va părăsi, el va trebui să se ducă înapoi după ea. And he still tries to bring her home. Și el tot încearcă să o aducă înapoi acasă. But you know what God never asked from Hosea? Dar știți ce nu i-a cerut niciodată lui Hosea? To be emotionally in love with her. Să fie implicată la nivel emoțional, să fie implicat la nivel emoțional cu această femeie. He never says, like her. Nu i-a spus niciodată să și placi pe ea. He never says, have feelings of romance. Nu i-a spus niciodată să fii romantic, să ai sentimente romantice. Now, does that mean God does not care if we have those emotions? Asta înseamnă cumva că lui Dumnezeu nu-i pasă dacă noi avem și aceste emoții? Who created those emotions? Cine a creat aceste emoții? God did. Tot Dumnezeu. And the way He has designed relationships in marriage is so that we have that to its fullest. Și modul în care Dumnezeu a creat aceste relații de căsnicie este să simțim aceste emoții, această dragoste emoțională la maximum. That is a blessing from God. Și această emoție, iubirea, este o binecuvântare de la Dumnezeu. But that is not the basis for love. Dar nu aceasta este baza dragostei. If it was, dacă aceasta ar fi fost baza dragostei, iubirea emoțională, when would God stop loving us? când ar fi încetat Dumnezeu să ne iubească? He doesn't stop loving us. Dar El n-a încetat. In fact, even while we were yet sinners, Christ loved us. Și pentru, de fapt, pe când noi încă eram păcătoși, Iisus ne-a iubit. And so now God is trying to explain this to the Israelites. Și acum Dumnezeu încearcă să explice acest concept poporului Israel. He wants to teach them this covenant love. Și El vrea să îi învețe acest legământ, dragostea. And that's the kind of love we want from God, by the way. Și aceasta este dragostea pe care și noi o vrem de la Dumnezeu. And God picks Hosea to use as an image of this love. Dumnezeu îl alege pe Osea să-l folosească ca pe o imagine a acestui mod de dragoste. I want to talk about the cost of being God's prophet. Vreau să vorbesc un pic despre costul de a fi profetul lui Dumnezeu. Hosea was a righteous man. Osea era un om neprihănit. And he was a young man. Era un om tânăr. And I imagine he looked forward, as most young men do, to that day he's going to get married. Și cred că și el, așa cum toți bărbații, aștepta și el ziua în care se va căsători. I remember before I was married, Mi-amintesc și eu înainte să fiu căsătorit. I could not wait for God to come back. Nu prea așteptam să vină Dumnezeu, dar așteptam să vină Dumnezeu. Lord, I look for the rapture. Doamne, aștept răpirea after I get married. după ce mă însor. At least let me get married first. Măcar lasă-mă să mă căsătoresc întâi. And then you can come Și back. apoi poți să vii înapoi. And I'm sure Hosea was no different. Și sunt sigur că Osea era
Cam la fel. And he's trying to prepare himself to be a good husband Și someday. cred că se pregătea și el se gândea să fie un soț bun la un moment dat. He's following the law and he's looking at all these beautiful girls that follow the law. Urma calea legii, se uita și la aceste tinere frumoase care urmau și ele calea legii. And God comes and says, we're going to talk about your new bride. Și vine Dumnezeu și spune, o să vorbim despre noua ta soție. Yes! Era fericit. Okay, I want you to go find a prostitute. Vreau să te să găsești o prostituată. No, really, God, come on now. Hai pe bune acum, Doamne. Yeah, it needs to be one that's known to be a prostitute. Și trebuie să fie una care să fie cunoscută ca prostituată, nu să fie pe ascuns. Everybody needs to know that the woman you married was a prostitute, or my illustration doesn't work. Trebuie ca toată lumea să știe că cea pe care o vei lua de soție este o prostituată, altfel ce vreau eu să arăt nu va funcționa. Think that was easy for Hosea? Credeți că a fost ușor pentru Hosea? He had to be fully committed to obedience to do this. Ca să faci lucrul acesta înseamnă că Hosea era atât de dedicat să asculte de Dumnezeu. I'm sure he didn't understand it. Sunt sigur că nu a înțeles de ce. I don't think he enjoyed that. Și nu cred că i-a plăcut. But he obeyed. Dar a ascultat. Why? De ce? Because he loved God with a covenant love. Pentru că l-a iubit pe Dumnezeu cu această dragoste a legământului. And he knew God loved him with a covenant love. Și știa că și Dumnezeu îl iubește cu același fel de dragoste. And so he obeyed, Așa că a ascultat. regardless of what it was going to mean for him. Indiferent de ceea ce urma să însemne pentru propria lui persoană. That's covenant love. Asta este dragostea bazată pe un legământ cu Dumnezeu. See, God wanted Hosea's life to be a mirror. Vedeți, Dumnezeu a vrut ca viața lui Hosea să fie o oglindă. But not only his relationship with his wife, but also the relationship with his children. Dar nu numai în relația cu soția lui, ci și în relația cu copiii lui. So that his whole life would become the message of God. Pentru ca întreaga lui viață să reprezinte mesajul lui Dumnezeu. And children come right away in this Și în relationship. această relație vin repede și copiii. Read verses 3 through 5. Citim de la 3 la 5. And that's on the PowerPoint too. El s-a dus și a luat-o de soție pe Gomera, fiica lui Diblaim. Ea a zămislit și a născut un fiu. Domnul i-a zis lui Hosea, pune-i numele Israel, căci peste puțin timp voi pedepsi casa lui Jehu pentru sângele vărsat la Israel și voi pune capăt monarhiei casei lui Israel. În ziua aceea voi rupe arcul lui Israel în Valea Israel. What does he name his firstborn child? Cum s-a numit primul lui copil născut? Jezreel. Israel. What's that mean? Ce înseamnă asta? It's disaster. Înseamnă dezastru. If I were to say one word, Dacă ar fi să spun un singur cuvânt, Chernobyl, Cernobâl, what comes to your mind? ce-ți vine în minte? Nuclear catastrophe. Catastrofă nucleară. When they heard the word Jezreel, Când auzeau cuvântul Israel, the same kind of thing. cam același lucru le venea în cap. Everybody knew that meant disaster. Toată lumea știa că înseamnă dezastru. So the name of his firstborn is disaster. Așa că numele primului său născut era dezastru. Some of you are thinking, no, I should name my kids that. Cineva ar putea să spună, mi-aș numi și eu copilul așa? I think my mom wondered that every once in a while. Cred că mama mea și-ar fi dorit asta din când în când. But I want you to take the name of this first child and what it means and remember it. Aș vrea să luați numele acestui prim copil și să memorăm ce înseamnă, să ținem minte însemnătatea. Because by the end of this sermon, that name is going to come back again. It's going to be very important. Pentru că până la finalul acestei predici, numele acela va reveni în mintea noastră și este important să ținem. So I want you looking for it. Așa că vreau să-l așteptați când apare acolo. Let's talk about the second child in verses 6 and 7. Versetele 6 și 7 vorbim despre al doilea lui copil. Ea a zămislit din nou și a născut o fată. Domnul i-a zis lui Hosea, pune-i numele Lo-Ruhama, căci nu voi mai avea milă de cei din casa lui Israel, nu-i voi mai ierta. The first thing we notice is a difference in the way it's worded about the conception. Observăm un cuvânt diferit folosit la conceperea copilului. In verse 3, it says that Gomer and Hosea had a son. În versetul 3 spune că Hosea și Gomera au avut un fiu. Because it was theirs. Pentru că era al lor. Is there any hint in verse 6 that the child is Hosea's? Există vreun indiciu în versetul 6 că acest copil ar fi al lui Hosea?
She conceived and she had a daughter. Ea a zămislit din nou și a născut o fată. It's not Hosea's. Nu este a lui Osea. Now, some of you are looking at that verse and saying, that's not enough to convince me. Unii dintre voi poate vă uitați la acest cuvânt și spun la acest verset și spuneți, nu e de ajuns să mă convingă de lucrul acesta. I'll prove it to you in a moment. O să vă dovedesc imediat. It's going to be there. Este acolo. But I don't want to show you that yet because I want to build up to it with something else. Nu vă arăt încă, nu vă dovedesc încă pentru că construiesc spre altceva. But for now, take my word, it's not his. Dar pentru moment, luați-mi cuvântul pe bune, nu e copilul lui Osea, nu e fata lui Osea. What does her name mean? Ce înseamnă numele ei? Not having mercy. Să nu ai milă. Now, some of the English translations or other translations will say not having love. În alte traduceri înseamnă să nu ai dragoste. But the word isn't talking about love like covenant love. Dar cuvântul dragoste nu se referă aici la dragoste ca acea a legământului. The better translation that many will have is no mercy. Cea mai bună traducere este fără milă. Because God's love continues, but his mercy quit. Pentru că dragostea lui Dumnezeu continuă, dar mila lui Dumnezeu nu mai există acolo. And many chapters in this book are talking about how God has pulled back his mercy from them. Și multe din următoarele capitole vorbesc despre cum Dumnezeu și-a retras mila deasupra poporului Israel. He stopped showing compassion. A încetat să mai arate compasiune față de popor. Those things are reserved for the obedient. Pentru că aceste lucruri erau puse deoparte pentru cei care ascultă. We're going to see that God's love continues. Vedem că dragostea lui Dumnezeu continuă. And he's showing them love. Și le arată dragoste în continuare. But he's going to show them love not through mercy and compassion. Dar nu le va mai arăta acea dragoste prin milă și compasiune. And our definition of love doesn't include a love like that. Iar definiția noastră, conceptul nostru despre dragoste, nu include o dragoste așa cum arată Dumnezeu aici. But his does. Dar dragostea lui Dumnezeu arată așa. And the goal is to get his bride back in a position where he can demonstrate mercy and love. Și scopul lui Dumnezeu este să-și aducă mireasa înapoi la o poziție, într-o statură în care să-i poată arăta din nou milă și compasiune. In verse 7, it says that God will continue to pour out his mercy and compassion on Judah, the southern kingdom. Spune, voi avea însă milă de cei din casa lui Iuda în continuare. Why? De ce? Because it says they have not rejected him. Și spune, pentru că ei nu m-au respins. I want to talk about the third child, and then we'll come back and talk about both of these children. Vorbim despre al treilea copil, apoi ne întoarcem să vorbim despre copiii numărul 2 și 3. So please read verses 8 and 9. Citim 8 și 9. După ce a înțărcat-o pe Lo-Ruhama, Gomera a zămislit iară și a născut un fiu. Domnul i-a zis lui Hosea, pune-i numele Lo-Ami, căci voi nu sunteți poporul meu, iar eu nu sunt Dumnezeul vostru. Is there any indication in this verse that the child belongs to Hosea? Este în acest verset o indicație cum că acest copil ar aparține lui Hosea? No. Nu. Once again, he has a child that does not belong to him. This time it's a son. Încă o dată are un copil, de data asta un fiu, care nu îi aparține. In fact, God tells Hosea to call him not my people. Și de fapt, Dumnezeu chiar îi spune să îi pună numele nu sunteți poporul meu. What was Hosea saying about his wife every time somebody asked him, "What'd you name your son?" Ce spune Hosea despre viața lui de fiecare când cineva îl întreabă ce nume ai pus copilului? Well, I named him, he's not mine. L-am numit, nu e al meu. Oh, okay. Bine. Because God wanted everyone to know that Hosea had married a woman who was known to be a prostitute. Pentru că Dumnezeu voia ca toată lumea să știe că Hosea a luat de soție o femeie care era cunoscută ca fiind o prostituată. And he wanted everyone to know. Și voia ca toată lumea să-și cunoască acest lucru. That these children were born out of adultery. Că acești copii ai lui erau născuți din adulteri. Why did God want Hosea to go through that? De ce a vrut Dumnezeu ca Hosea să treacă prin asta? Is it simply to tell them how bad they were? Pur și simplu doar ca să le arate cât de răi erau? Is his only goal is to put Hosea through misery because the people of Israel put God through misery? Voia Dumnezeu doar să-l treacă prin acest coșmar pe Hosea pentru că și poporul Israel a trecut printr-un coșmar What pe is Dumnezeu? God doing? Ce face de fapt Dumnezeu? He's trying to prove
his love. Încearcă să-și demonstreze dragostea. So sneak preview for what's coming. Așa că doar un promo pentru ce urmează. All these problems do not divide you from the love of God. Toate aceste probleme nu ne despart de dragostea lui Dumnezeu. But they can divide you from his mercy and his compassion until there's repentance. Dar te pot ține deoparte de compasiunea și de mila lui Dumnezeu până când te întorci la el, până când te pocăiești de ce faci. The second child is named No Mercy. Al doilea copil se numește fără milă. The third child is named Not My People. Și al treilea se numește Nu e poporul meu. Now I want you to look at chapter 2, Vreau să vă uitați la capitolul 2, verses 4 and 5, versetele 4 și 5. and it's going to tie both of these thoughts together. Și o să lege toate aceste lucruri împreună. Go ahead and read that. De fiii ei nu voi avea milă, căci sunt copii din desfrânare. Mama lor s-a prostituat și a zămislit în chip rușinos. Ea a zis, mă voi duce după amanții mei, după cei care îmi dau pâinea și apa, lâna și inul, unde lemnul și băutura. You understand what God just said there? Înțelegi ce a spus Dumnezeu acolo? I'm not going to show her the compassion and mercy Nu o să-i arăt milă și compasiune, because she's chosen her own way. pentru că ea a ales propria ei cale. And what's she going to do? Și ce va face ea? What does it say in those verses she's going to do? Ce spune aceste versete că urmează să facă? That she's going to go look for satisfaction in other places. Va merge să-și găsească satisfacția în alte locuri. That she's going to go out of the world and try to find some other way to be satisfied. Și va merge în lume să găsească alte moduri prin care să fie satisfăcută. And God's not afraid of that. Iar lui Dumnezeu nu e frică, nu e teamă de asta. Because he knows what she's going to find. Pentru că El știe, Dumnezeu știe ce urmează să găsească această femeie. And when she finds there's nothing out there that satisfies like him, she's coming home. Și ceea ce găsește acolo își dă seama că nu e nimic care să-i aducă împlinire cum o face El și se va întoarce acasă. It's just like the prodigal son. Este fix ca și fiul risipitor. When he went out to chase his own dreams, Atunci când el a plecat să-și caute propriile vise, and God didn't let it work și Dumnezeu n-a lăsat ca aceste vise să funcționeze în viața lui. because he loved him Și asta pentru că îl iubea. and wanted to give him reason to come home and be glad he's home. Pentru că voia să-i dea motivele să vină înapoi acasă și să fie bucuros că e acasă. There's a New Testament explanation of this. Există și o explicație nou-testamentală a acestui fapt. Colossians chapter 1. În Coloseni, capitolul 1, Go ahead and read. Are we there yet? Coloseni, capitolul 1, Keep going. It's there. Is that it? And I just. aici. Odată voi erați străini și dușmani în gândurile voastre, așa cum arătau faptele voastre rele. Însă acum, El v-a împăcat în trupul de carne al lui Hristos, prin moarte, pentru a vă înfățișa sfinți, curați și fără păcat înaintea Lui. See, we were alienated from God, not His people. Nu eram despărțiți de Dumnezeu, nu eram oamenii Lui, copiii Lui. But Jesus reconciled us back to Himself through His body. Dar Dumnezeu ne-a împăcat și ne-a alipit înapoi de Dumnezeu prin trupul Său. Well, every one of us have been in sin. Fiecare dintre noi am fost în păcat. Adultery against the God that created us. Adulter, curvie împotriva lui Dumnezeu, Dumnezeul care ne-a creat. He was planning how to bring us back to Himself. Și El plănuia cum să ne aducă înapoi în brațele Lui. Because that's covenant love. Pentru că asta înseamnă acea dragoste a legământului. And this is the message of Hosea. Și acesta este și mesajul lui Hosea. And I want you to go back to Hosea chapter 1 now. Și aș vrea să ne întoarcem la Hosea, capitolul 1. And this is the introduction to the book. Și aceasta este introducerea în această carte. And he's telling them why they're going through these difficult Și le circumstances. spune de ce trebuie să treacă prin aceste circumstanțe dificile. And he's been telling them for years. Și le spune lucrul acesta deja de ani de zile. In fact, the very first verse, you don't have to go back there, but the first verse lists a bunch of names. Și de fapt chiar primul verset e acolo o listă cu mai multe nume. And they don't mean much to you and me. Nu înseamnă mult pentru mine și pentru tine. Unless you go to the history books in the Old Testament. Asta dacă nu te duci să cercetezi istoria și cărțile istorice din Vechiul Testament. And you find out that this story took place over 50 years. Și ne dăm seama că această poveste ține timp de 50 de ani.
And so early on, he gets married and has these children. Și înainte el se căsătorește și are copii, But he took 50 years to get through this illustration with Hosea. dar a durat timp de 50 de ani să treacă prin toată această ilustrație cu Osea. And so in chapter 1, he's saying, this is what has been, but this is where we're going. Și în capitolul 1 spune, iată ce a fost, dar iată încotro ne îndreptăm. And I want you to read verses 10 and 11. Și citim versetele 10 și 11 din capitolul 1. Totuși, israeliții vor fi nenumărați ca nisipul mării, care nu poate fi nici măsurat, nici numărat. Și în locul unde li s-a spus, voi nu sunteți poporul meu, acolo vor fi numiți fii ai Dumnezeului celui viu. Cei din Iuda se vor uni cu cei din Israel, își vor pune o singură căpetenie și se vor ridica din țară, căci mare va fi ziua lui Israel. There were children that were his and children that were not his. Erau copii care erau ai lui și copii care nu erau ai lui. There were children that belonged to him and children that did not belong to him. Erau copii care îi aparțineau și copii care nu îi aparțineau. There were children receiving his love and others that were not receiving the mercy. Erau unii copii care primeau dragostea lui și alții care nu primeau mila lui. But he's going to bring them together under one head. Dar îi aduce împreună sub o singură conducere, un singur om. And who is that one head? Și cine este acest cap? It's going to be Jesus Christ. Acesta va fi Iisus Hristos. He's saying, I know there's division, but I'm bringing them all together. Spune aici, știu că există diviziune și sunt împărțiți, însă eu îi aduc împreună. So that they can learn what covenant love is. Ca să învețe ce este această dragoste a legământului. And I want you to know that God is unrelenting in showing his love to us. Și ca să arăt că Dumnezeu nu se abține și nu vrea să abține, ne-a arătat dragostea lui pentru noi. Daria, go ahead and click. We're going to go to the video. Video.